ChatGPT alege următorul meu tatuaj. Suntem aici la Tabu Tattoo cu Nicole. Jucăm X și 0 pe pielea mea. Până acum eu am pierdut o dată, ea a pierdut o dată, avem un X și un 0. Vino să-l filmez să vadă lumea. Ăsta este cadranul, iar acum o să-l întrebăm pe ChatGPT cine urmează să facă următorul X sau următorul 0. Eu sunt cu 0, ea este cu X. Sunt la un salon de tatuaje și Nicole, fata care mă tatuează, îmi face un pătrat cu X și 0. Practic jucăm X și 0 pe pielea mea și eu sunt cu 0, iar ea este cu X. Și am nevoie să alegi aleatoriu între mine și Nicole care este următoarea persoană care o să facă ori X ori 0 pe pielea mea. Ok, hai să facem asta super random. Am să aleg și rezultatul e Nicole. Mulțumesc! Mulțumesc! Nicole trebuie să-mi facă un X acum. Aici. Aici? Da. Bun, dacă vreți să vedeți cine a câștigat meciul, trebuie să intrați pe profilul ei și să-i dați un follow, să căutați clipul în care vedeți cine a câștigat.